Păi ca atare mă comport, domnul primar, ca atare. Nu vin cu aprobare de la mine, niciuna nu iasă. Poftiți? Dumneavoastră trimiteți și pentru aprobare, și pentru direcționare, și pentru aprobare. Domnul primar, o să vă pun la dispoziție câte hârtii mi le-ați trimis fără nimic pe ele. Eu? Da, și câte de la dumneavoastră vin cu o simplă semnătură, care înseamnă ce să facem cu ele? Cu drag vi le pun, cum să nu? Orice hârtie, domnul primar, care vine de la dumneavoastră, vine fără nicio rezoluție. Poftiți? Eu fac hârtii? Nu înțeleg. Eu fac eu hârtii? Nu, domnul primar. Eu mă refer la o petiție pe care scrie: domnule primar, subsemnatul cetățean al municipiului Lugoș, solicit X. Eu o repartiz, nu eu. Domnul secretar. Da? O repartizează. O repartizează. Da? Fără nicio rezoluție, asta spun și eu. Poate să fie repartizată. Ce să facem noi cu hârtia aia? Când vă este adresată, dumneavoastră? E repartizată cuiva. Pentru ce? Asta întrebăm și noi, că nu știm. De 10 ani lucru aici, nu știu. Adică ce? Nu știu. Dumneavoastră, dacă îmi dați mie... asta vă spun și eu. Trăim în două lumi paralele, domnule primar. Asta încerc să vă explic. Nu, și asta, nu, ascultați-mă puțin. Eu am venit aici pentru 40 de oameni, nu pentru campanie. Dumneavoastră tot o luați ca o campanie. Ar fi cazul să cam terminați să fiți primar. Iar ceea ce vă spune domnul primar, ce a spus-o, că dânsul este președintele Comitetului de Situații de Urgență. De câte ori s-a reunit domnul primar acest comitet de situații de urgență? Bun director, dacă sunteți aici, o să mă lămuriți, nu? Da, domnule, pentru că vă pot lămuri. Din păcate, asist și la ședința dumneavoastră și considerăm că trăim în două lumi paralele. Una a realității de pe teren și una a realității ședinței pe care o aveți dumneavoastră aici. Vreau să vă spun că sunt aici nu doar în numele meu, ci în numele a 40 de oameni. Cred că nu spuneți că suntem paralel. Nu. Un număr de 40 de oameni care de 2 săptămâni suntem în fiecare zi și fiecare noapte pe teren. Avem de gestionat o situație de criză excepțională pe care n-am mai trăit-o nici care dintre noi. Și pentru noi este la fel de nou ca și pentru dumneavoastră tot ce se întâmplă. Să revin punctual la problema noastră. Noi, anul trecut, am primit norma de hrană tot după aprobarea bugetului, începând cu luna iunie. Deci jumătate de an norma de hrană, lucrătorii din poliția locală n-a primit. Legea spune că cei care nu primesc norma de hrană în sistem de ordine publică primesc indemnizație de hrană, ca orice angajat din primărie. Nici pe aceea n-am primit-o anul trecut. Nici anul acesta n-am primit nici indemnizația de hrană, iar norma de hrană este un atribut, așa cum spunea și domnul primar, al Consiliului Local. Consiliul Local stabilește marja bugetară prin aprobarea bugetului local pentru stabilirea sumelor alocate pentru acest venit de natură salarială. Și vreau să subliniez acest lucru. Acest venit de natură salarială se plătește în baza pontajelor lunare pe care noi le înaintăm către Direcția Economică a Primăriei Municipiului Lugoș. Nimeni nu oprește Consiliul Local să ia hotărârea azi ca această plată să se facă pe întregul an 2020. Deci din cauza aceasta și noi vă solicităm să aprobați acest amendament și să modificați. Fac precizarea că acești oameni, foarte mulți dintre ei sunt obosiți psihici, situația din ultimele zile este de natură să-i facă și pe ei să se gândească, așa cum spunea și domnul director Floroni, la concedii medicale sau la orice alte subterfugii ca să scape de serviciu. Vreau să vă spun că azi gestionăm în Lugoș 300 de persoane posibil infestate cu COVID, izolate acasă, gestionăm persoane carantinate, gestionăm situația de la spital printr-un post de pază acolo. Deci și noi, față de toți colegii noștri din sistemul de ordine publică și apărare, de sistemul medical, de DSP și de alte structuri, suntem acolo, în linia întâi. Nu vreau să vă spun condițiile în care lucrăm. Domnul primar s-a supărat pe mine la o ședință când spuneam că
sistemul de securitate a muncii la primăria Lugoj lipsește cu desăvârșire și că cel care trebuia să facă rost de aceste echipamente de securitate, că n-am cerut decât mănuși. Pentru că noi știm că aceste măști sunt așa, placebo. Nu vreți să știți. Ați primit? Ați primit ceva zilele astea? Da, am cumpărat noi. Domnul secretar, se poate să fie în integralul la amendament? Nu. Nu merge respectiv. Bun, atunci vă întreb altceva. De ce Dumnezeu nu facem o hotărâre privind următoarea de dată? Domnul secretar, numai puțin. Acest nu și acest ce spuneți dumneavoastră este o opinie și e doar a dumneavoastră. Nu înseamnă că e cea legală. Și vreau să înțelegeți, dacă vă vine o hotărâre de instanță cu o plată retroactivă, o faceți? Da? O să avem grijă să vină toate hotărârile. Vă promitem că de azi înainte o să avem grijă să vină toate hotărârile, să vină personal. Și alături de cele penale și cele civile. Vă promitem că asta o să o facem cum n-am mai făcut-o niciodată. Pentru că toată această bătaie de joc, din cauza unui singur om, trebuie să se oprească. Noi ce trăim azi, n-ați mai văzut. Nu vreți să știți ce trăiți, că din birouri nu se vede. O să pun la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Bine, că eu n-am dreptul să vă dau nicio sarcină, că nu sunteți subordonat mie. Exact. Subordonat cu domnul Tonei. Exact, deci domnul. pe perioada asta, exact. ale 2 luni, da. când dumneavoastră spuneți mie că, care răspunde poliția locală și da. de situații de urgență, că dumneavoastră nu răspundeți la nicio un ordin care îl dau eu. V-am rugat frumos un singur lucru, atâta v-am rugat frumos. Ca la piață, noaptea... Domnul primar, situația operativă se dispune de alte structuri, nu de dumneavoastră. Faceți solicitarea la structurile care ne conduc. Poftiți? Nu sunt toți la poliție. Ba da, toți. Noi suntem operaționalizați conform actelor normative, toți poliției, și planificarea o facem împreună cu poliția. Dar n-aveți de unde să știți asta. Păi n-aveți, că nu... Nu, tu ești subordonat mie, dar nu mi-a aportat nimic. Păi nu, pentru că nu am obligația pe perioada asta să vă raportez dumneavoastră. Încă o dată. Dumneavoastră situația ar trebui să o știți, domnul primar. Nu, ascultați-mă, că asta, bălăcărerea asta eu o cunosc de mult. Nu mai ține, domnul primar. Deci asta nu mai ține. Ascultați-mă puțin că vă explic. Dumneavoastră situația exactă din oraș... Sigur nu mai ține bălăcărerea. Da, corect. Deci, dumneavoastră ar trebui să cunoașteți aceste situații pe care ni le imputați nouă din ședința, orice legat de spital sau de poliția locală sau de poliție sau de jandarmerie sau de la alte structuri. Dumneavoastră ar trebui să le știți din ședințele de comitet de situații de urgență pe care nu le faceți, domnul primar. Ați înțeles? Cu ISU. Nu ați înțeles dumneavoastră? Nu cu ISU, nu cu mine, că dumneavoastră sunteți în lumea dumneavoastră, asta o știm toți. Nu-i nicio problemă. Eu doar încerc să vă aduc cu picioarele pe pământ, înțelegeți? Exact, pentru că așa prevede legea, domnul primar, care mai trebuie să o citiți din când în când. Dumneavoastră și subordonații dumneavoastră de la juridic. Mai trebuie să citiți niște legi. Nu săracul de mine, săracul de dumneavoastră. Păi să nu vă pare rău, că chiar n-aveți de ce. Mie îmi pare rău că acești domni consilieri se lasă încă manipulați de nemernicile dumneavoastră. Domnul primar, mie nu spuneți că acum nu sunteți subordonat. Da, domnul primar, pentru că unitatea de direcție poliție locală este subordonată total Poliției Naționale de la care primește ordine. Ați înțeles acum sau nu? Pentru misiunile pe care le nu, domnule, pentru orice. Există o dispoziție a inspectorului... Ascultă puțin. Domnul... Alo, nu, vă rog să vă calmați că nu vorbesc cu dumneavoastră încă. O să vorbesc și cu dumneavoastră odată. Deci ascultați-mă, tocmai ce mi-a cerut domnul primar, domnul secretar, explicații că este operațional. Că poate dânsul nu înțelege cuvântul operațional. Da, noi suntem sub dumneavoastră în ceea ce privește această normă de hrană. Noi, de la Poliția Locală, noi nu avem indemnizații de 50% că lucrăm cu fonduri europene cum au alții. Nici n-am cerut vreodată, ați înțeles? Noi cerem un rahat de 10-20 de milioane în plus la ce ne dați dumneavoastră. Păi suntem bătaia de joc a dumneavoastră. Păi credeți-mă că astea lucrurile nu sunt normale și credem că ar fi cazul să fie. Bateți-vă joc în continuare, că va veni vremea când o să ne batem și noi joc de dumneavoastră, credeți-mă. Păi așa va fi sigur.
Da. Frumos, haideți să Vreau trecem mai să departe. te subordonat direct. Da. Nu se subordonat. Asta cât vreau eu, domnul primar. Sunt subordonat direct cât vreau eu. Când nu mai vreau o să-mi depun demisia, ați înțeles? Asta am înțeles. Da, bine. Asta. Mă bucur că ați înțeles. Acum, Dar de azi înainte vă promit că o să o înțelegeți din ce în ce mai pregnant. Bine? Demnitate. Acum, un act de demnitate. Cine, eu? Da. Nu, domne, eu vorbesc despre o realitate. Le tăiați o amărâtă de 15.000 de lei sau 2.000 de lei la fiecare om. Pentru ăia ne certăm noi acum. Păi donați-vă salariul pe o lună, că ne ajunge plata pentru o lună, credeți-mă. Mergem mai departe.